Senatoarea Diana Șoșoacă a primit 3 amenzi după participarea la protestele anti-mască și anti-restricții de sâmbătă din București. Jandarmeria Capitalei a emis pe numele parlamentarului independent sancțiuni în valoare totală de 4.500 de lei, câte 1.500 pentru participarea la fiecare dintre cele 3 proteste, de la Piața Victoriei, din Parcul Izvor și de la Palatul Cotroceni, fără mască, fără a păstra distanța de siguranță față de ceilalți participanți și fără a respecta limita de 100 de oameni. Alte 30 de amenzi au fost emise astăzi pentru tot atâția participanți. Sâmbătă, jandarmeria a dat alte sancțiuni de aproape 30.000 de lei.